ora să-ți copiii și ținta aia, că de când așteptam. Nu asta, nu e bună. Să românii. Să românușițile, Costine, ce țintă ai? Asta e că am uitat că Costin joacă fără țintă oricum. Și cu monitorul stins. Facem noi de-alea. Mai facem și de-alea, dar seara. Vreau să-i trimit eu seara pe băieți. Nu vine nimeni seara, boss. Nu, sunt eu să dau pont 100% ce ai. Păi da, mă, dar noi dăm bun la toată lumea, am înțeles. Da, mă, dar nu seara. Cum mă, nu seara? Toată ziua, dar de să până la... Păi toată ziua, dar nu seara, ce zic aici. Bă, vezi că eu muncesc 24 de ore pe zi, câteodată și seara. Duce el cu Diana, unde te duci, bă? Aoleu, mă trage din săritură. N-are nicio treabă, Costin. Ce mă fac la mea? De ce? Bă, Deagle! Dar după cine ai fost mine? Dacă tu cu Florin? Unde ați dormit? În Sibiu și în Sighișoara. Nu v-ați luat camerul? Hai direct. Du-te dracu Borari 21-0, acum am văzut marș. Să-și da cap numai să stricorul. Bă, dacă face, dacă la până la 15 nu face, el omorât, da? Nu l-omor, că să ia și în cap. Cred că era în cap. Ia fe ca lasă-l bă să le ia Costin, bă. Da, Bă, bă, lăsați-l lasă-l să le ia pe Costin. Mamă, ce m-am speriat. Nu vreau, mai Costine. Unde ești tu? Eu i-aș fi dat cap, dar mi-au bani 2 săptămâni. Nu cap, așa am picior să meargă ca un câine de la șchiopul în gât. Nu, Lasă-l bă să facă și el kill-uri, are 2 kill-uri, param. Contează. Ah, scuze. Salvezi. Bă, ce salvezi? Bă, ce salvezi? Nu vrea să moară, mă. Nu te mă pula mea! Aaaa. Că n-aveam timp oricum nici retardat. O face save la... La scor, dă save la scor. O face save, ce palara, mă, eu. Face save la scor. Face save la scor, palara, mă. Mamă, și acum în prima rundă trage unul la mișto pe lup. Pac! Adevărat, îi sare la unul, se pe magie. Hai mă să-l omorâm, mă! Hai mă să-l omorâm! Bă, l omorâm, mă? Îi dăm fiecare câte un glonț? Nu, hai. Unul în mâini, unul în picioare și unul în cap. Hai de fora. Bă, nu trageți mă nimic. Să da cap, mă. Stai dracu nici. Stai dracu să ia. Oh, a murit. 1 mid. 1 mid. Short-ul, nu? Ușor, trec. Bora, ai 33 HP. Trage-i mă ăla, mă! Trage-i mă ăla, Ioane, dacă nu-i tragi ăla, ești prost! Să mori tu, Ioane! Oh, short. Omoară, bă! Omoară, bă, Bora! Nu. Aaaa! Ah, credeam că a murit Bora. Bine, mă. Dracu! Ce că te-a lăsat să moară, vezi? M-am luat la din zbor, dracu. Bravo, mă, poate era în cap. Las, că am luat eu. Glumesc. Mă o să fumez o țigă? Da, luam mă, da. Mă o să fumez o țigară. Gata. Am dat seama. Aoleu. Bă, stai și acum le-am sub o mână, ce fac? Nu mă l-a lăsat mașina de spălat. Bine, Costin? Hai jos, căcat. Asta e războană,
Cine? Răzvan pe LOL. Adevărat. Îl bat 30 de aici de 220 și omoară pe ăla, stai jos. Spate. Au. Și Panaram, 80. Costin în spate. Băi, Costine, dar tu ce faci, mă? La ce te uiți? La arme pe jos. Doamne ferește! Am zis că e de-al nostru. Faceți culecul. Doamne, bă, s-auzeau pași peste tot. Mă jur pe ce vezi tu, ai zis că e plin să Ion, zic că să mă pula, ai sărat o piatră după inimă. Omul nu se uită, băi, nici pe tapă nimic, mâncați-și gurat. Eram devastat. Hai de Hai, dă capul stepul. meu. Gata. Zlata la. Bine De așa. spate, Costin. Costin, Oh, marș. Ultimul are și 40. ia vezi. Ia treci tu. Nicoi. Nu e, nu e, nu e. Nu e, nu e, nu e. Dă-i plin, Costinel. Bă, ia site, ia site, ia Ia site. site, ia Ia site. site, e după cutia asta. În stânga. Bravo. Du-te,